Ați vrea să vă arăt noutățile în volieră. Să trecem prima oară aici. Aici avem roșia cu solzatul. Ăsta, solzatul ăsta l-am împerecheat, deci voiajori nu știți, dar o să fac o prezentare a lor la 20 de abonați. Nu o să spun momentan, sunt voiajori, au inele, tot, UCP. O să mai iau voiajori de ăștia. Am dat iepuri. Vreau să mult să închid după ăsta. Hop, gata. Hop, hop. Am băgat pui ăștia doi la înțărcat, deci aici am pus o geacă. Ăștia doi i-am băgat la înțărcat. O să bag și, să bat foarte tare masculii, să bag și pe eilalți doi, pui eilalți doi. Adică pui maturi, că sunt deja, uitați-vă și voi că le-am dat pe gușă, dar cu mâna așa, dar nu prea am și eu timp să le dau mereu cu mâna. Pe cioc. Ia uite ce cântă masculii, o să mergem acum să vi arăt. Am 3 masculi stingheri. Cum ar veni? Punem puțin pauză. Am ajuns aici să nu facem multe gălăgi. Aici am 2. Solzatul ăsta cu ăsta altul, tot la fel și ăsta tot voiajor, tot cu 2 inele și ăsta, 2017 și unul de ăsta, o clăpiță de aia mișto, care este considerat inel. Și îl dăm ăsta jos, roșu de aici, jos și să-l băgăm pe alb. Acolo e teritoriul albului și dacă după aia se ducea albul și nu se dădea la jos, deci nu știu, mai iepuri. Ia uitați ce frumos sunt. Hai să-i dăm și pe ei. Nu o să le fac prezentare, o să le fac posibil la 20 de abonați sau la 15 abonați. Hai că așa, le-am dat și lor mâncare. Puii aia doi, dar am zis că i-am băgat la înțărcat. O să-i țin acolo câteva zile pentru că... Na. Și ăia doi de i-am băgat, solzatul cu roșia. I-am băgat și pe ei la împerecheat pentru că... Na, trebuia să... Mă gândisem să o bag cu ăsta alb. Foarte năros și ăsta alb. Și ăsta e năros. Și ăsta e năros. Dar nu e așa năros. Ăștia sunt de 2016. Ăsta e 2017. Nu o să citesc seria, nimic, doar o să vă arăt inelul și clăpițele. Această cremă. România 2017, ce mai scrie pe aia acolo. Am luat 2 masculi și o femelă. Aici am borcanelul în care le iau mâncare, dar o să-l dau afară. Sunt foarte frumoși. I-am filat la aripă ca să pot să le dau drumul. Hai să le dăm și lor drumul puțin afară. Ei până acum au fost dați drumul, dar au intrat în volieră, nu știu de ce. Cred că s-au speriat de un pisic ceva. Să vă arăt cum stă ei. Revenim la ei acolo. Deci și ăștia sunt o nouă chestie, puii ai mei. O să-i bag cu ăștia ca să-i învețe ei să mănânce. Că dacă bag unul de ăsta mare cu ei, cum e ce îi bate? Îi bat la... Ăia nu prea îi bat așa rău. Deci cum am băgat aici 2 la împerecheat. O să vi și arăt. Deci e pui, nu mai am. Roșia asta. Și cu solzatul. Solzatul îmi place foarte tare. De-ala a început să o cânte. Mă rog. O să ținem 3 zile, cam așa, 3-4 zile. Trebuie fi sigur că se împerechează. O să aici un cartonaj de ăsta, sau cine bei. O să le aduc o lădiță. Sau un cuibar după aceea. Deci uita solzatul. Și tot cu 2 inele mișto. Și roșia cu un inel doar.
Uitați că nu se vede inelul și după aia ce scânare inelul. Uitați, 2016, 2017. Ea avea ouă cu un mascul alb, foarte, foarte, foarte noros. Deci masculul ăla a fost foarte noros. Aici le-am improvizat eu ceva ca să nu iese pe sus. Aici am pus niște placaje de ăștia, ce naiba sunt, că nu știu cum le zice. Uitați-vă cât de frumos sunt. Solzatul îmi place asta, solzatul ăsta îmi place foarte tare. Și aici este. Și o să le acopăr. Să le acopăr de cuns. Sac de asta de rapiță. Uitați-vă, prieteni, o să le punem așa, revenim. Adică nu mai pun nicio pauză, că facem foarte repede și așa. Uitați. Îmi plac, cum am zis, deci puii, auzi cum am spus, să bag și puii alți. Aici aveam iepuri. Să bag și puii alți în cotețul ăla. Un geaca asta am pus-o ca să nu plouă la ei, dar nu știu, dar sper să nu mai plouă. Cușcaia, cum am zis, asta e cușca la cățelul ăla mic. I-am pus și lui, aia nu știu cine a pus-o acolo. I-am pus și lui niște lemne, așa cum vedeți. Hap, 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 hap. Acolo nu știu ce a crescut o brostan de la, sau cum zice. Uitați și masculii, cei trei cei trei mușchetari. Lopata aia, nu știu cum a anunțat pe acolo, dar mă rog. Ăsta e ăla cu inele, ăsta e al meu și ăsta e al meu. Și cum am zis, ăștia sunt porumbei, prieteni. Deci cam atât ar fi și cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, nu ezitați și voi să dați un like acolo. Iepurii nu-i mai am. Oricum mă cam săturasem de ei. De-aia dacă... Na, am frămat și cotețele alea, improvizațiile alea de coteț pătuți, adică, frate, chinuiam. Mai bine că i-am dat. Cam atât și cu acest vlog. Dacă v-a plăcut, dați un like acolo. Facem și noi 4 like-uri, 3 like-uri, 2-3 like-uri. Și hai cu 15 abonați să prezentăm voiajorii. Deci, ne revedem data viitoare. Cu voi a fost Alex. Cu voi a fost Pidgeonolt. Pentru așa o să las numele canalului. Cu voi a fost Pidgeonolt și v-am salutat. Pa!